Vă salut cu drag și vă invit să ascultați o poveste în continuare. Ia uitați-vă, este despre o rățușcă care a depus ouă în cuibul ei din dorința de a avea și ea câțiva puișori de rață. Dar, după un timp, nerăbdătoare a dorit să-și cunoască puișorii. Și ia uitați-vă ce puișori frumoși au ieșit din ouă, galbeni, pufoși, foarte frumoși, însă aici în cuib, ia uitați-vă, un ouășor zăbovește, puișorul întârzie să iasă. Oare cine este acolo în oul acela? Nu după mult timp, din oul acela a ieșit un puișor care era diferit de ceilalți. Ia uitați-vă, este gri, cu piciorușe mari, cioculeț mare. Și când rățoiul a venit să-și vadă puișorii, a fost foarte încântat de toți puișorii, mai puțin de cel gri. Când s-a apropiat de el, a zis: dar ce e cu puișorul acesta? De ce nu este galben, frumos și mititel ca ceilalți? Ia uite ce picioare mari are! Uite ce cioc mare și urât! Și puișorul s-a întristat. Te rog să-l îndepărtezi de aici, a spus rățoiul către mama rață. Și puișorul a înțeles că nu era loc de stat acolo pentru el, așa că a plecat în lumea largă. Trist și abătut, s-a dus să caute și el un rost în lumea largă. Nu i-a fost ușor, pentru că era încă un puișor, dar a învățat să se descurce. Mai greu a fost când a venit iarna și a venit frigul, dar a rezistat. Și a depășit toate necazurile și încercările prin care a trecut. În primăvară, pe lac, puișorul nostru de rață s-a apropiat de niște păsări care nu-l respingeau. Când s-a uitat mai bine, puiul de rață, și-a dat seama că de fapt el crescuse și spre uimirea lui nu era un pui de rață. De fapt, el devenise o lebădă și încă o lebădă frumoasă, iar celelalte lebede s-au bucurat să rămână împreună și să petreacă timp împreună, iar copilașii erau așa de fericiți că nu mai văzuseră niciodată o lebădă atât de încântătoare. Dragi copii, să știți că niciun copilaș nu este urât. Copiii sunt toți frumoși, fiecare este frumos în felul lui și ei sunt doar diferiți. Să nu uitați și să iubiți pe toți copiii. Pentru rățuș, puiul de rață, care de fapt era o lebădă, ziua în care și-a dat seama că ea nu este un pui de rață, ci o lebădă foarte frumoasă, a fost cea mai fericită zi din viața ei.